Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată, înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru această săptămână. Să vedem la nivel energetic, la nivel astral, dar și prin energia cărților de tarot, ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv. Vă rog tare mult să luați lucrurile cu care rezonați de aici, ce vi se aplică, ce nu să lăsați deoparte. Mulțumesc tuturor celor care îmi sunt alături ca de fiecare dată pentru mesaje, sprijin și suport. Vă doresc să aveți o săptămână minunată, iar dacă ești aici pentru prima oară și rezonezi cu mesajele, te poți alătura acestei frumoase comunități. Te poți abona, poți aprecia clipul. Știți, ca de fiecare dată, cum vă spun, aprecierile voastre susțin munca mea aici pe YouTube și mă motivează. Săptămâna debutează cu luna nouă din Balanță, care este deopotrivă și eclipsă inelară de soare. Această eclipsă se va produce la 10 grade. În tarot avem roata destinului, roata timpului sau ciclicitatea, pentru că totul se transformă și nimic nu se pierde. Putem vedea în natură aceste cicluri, putem vedea în viețile noastre toate situațiile care se repetă. Numărul 10, prin perspectiva lui Richard Dorad, în cartea Cheile Genelor, înseamnă precum urmează: existență, naturalețe sau obsesie de sine. Existența este vibrația înaltă, naturalețea este ceea ce poți face pentru a rămâne într-o poziție de echilibru, iar obsesia de sine, sigur că da, este o vibrație joasă. Acest număr 10, așa cum am spus, înseamnă naturalețe. Cumva putem să o luăm de la început, putem să ne reechilibrăm, să ne recalibrăm. Eclipsa are loc pe arhetipul balanței. Balanța vorbește despre frumos, despre rafinament, diplomație, relații de tot felul, profesionale, personale, relația cu propriul tău corp, orice ține de relații la nivel general. Și această eclipsă va fi în conjuncție cu nodul sud karmic, adică toate experiențele de până acum, toate ciclurile reluate și așa mai departe, karma, într-un cuvânt, vor interacționa cu această eclipsă și Marte din Rac, care vizează în mod deosebit familie, casă, trecut, rădăcini, părinți, dar și Jupiter din Gemeni, care în curând retrogradează și el pe 9 septembrie. Jupiter, când retrogradează, va scoate la suprafață din tolba cu surprize multe lucruri uitate, să spunem așa, pentru că pe noi, la nivel de mental colectiv, ne influențează foarte mult informațiile pe care le auzim, care sunt plantate în mentalul nostru, în subconștientul nostru, sau pe care le captăm fără să ne dăm seama inconștient. Și toate aceste lucruri au o importanță, sigur că da, desăvârșită în viețile noastre. Memoria de lungă durată va fi acum cumva afectată. Ce poate aduce această eclipsă, care este de departe cel mai important eveniment al lunii octombrie, de altfel, pentru noi? Păi eclipsa de soare, în primul rând, are legătură cu tot ce este statut, tot ce este public, președinte, manager de firmă, tot ce este rege, regină, vedetă, persoană publică, înțelegeți, care are un statut în planul social. Poate fi vorba aici despre o reconfigurare de putere când vine vorba despre alianțele politice. Poate fi vorba despre noi acorduri, despre reglarea unor conturi mai vechi, aplanarea unor conflicte mai vechi, sau poate fi pur și simplu pentru că va lucra în tandem această eclipsă și cu retrogradarea lui Jupiter. Și dacă ne uităm foarte bine pe tranzite, momentan este Pluto în retrogradare, intră Jupiter în retrogradare, l-avem pe Uranus în retrogradare, pe Neptun în retrogradare, practic toate planetele grele de generație care influențează lumea în care trăim. La nivel individual, așa, se lucrează pe relații, se reconsideră relația cu casa, părinții, familia, partenerul de viață, cu proprietățile tale, modul în care pui tu valoare așa pe lucruri, modalitatea în care acționezi, cât de impulsiv ești, cât de emoțional ești, cât de curajos ești și modalitatea în care gândești tu. Pentru că s-ar putea să fie ajuns la niște concluzii care acum sunt cumva reevaluate sau ar trebui să sapi mai adânc, să scoți din acea tolbă cu surprize lucruri pe care le-ai uitat, memoria de lungă durată, pentru a le reevalua, întrucât ți se creează acest cadru, ni se creează nouă tuturor.
Și sunt foarte multe lucruri care se întâmplă acum pe lângă uragane și pe lângă inundații, care sigur că au legătură cu arhetipurile pe care le-am menționat. Se întâmplă foarte multe lucruri și la nivel politic, se întâmplă foarte multe lucruri și la nivel financiar, se întâmplă foarte multe lucruri și la nivel de societate, dar și în relațiile noastre. Foarte multe dintre relațiile pe care le avem s-ar putea să nu mai fie de actualitate și acum să fie nevoie să reevaluezi ceva din vechea ta viață, din vechea ta poveste de viață pentru a putea avea parte de un nou început. Pentru că altminteri poți fi zguduit dacă tu închizi ochii și perseverezi în ceea ce te doare sau pur și simplu ignori niște lucruri care strigă tare, dar pe care tu nu le vezi sau nu vrei să le vezi. Cam despre asta este vorba. Vedem pentru voi ce înseamnă toate acestea. Deci, la nivel personal așa, ai parte de normalitate, poți ieși din acea obsesie de sine sau poți îndepărta din viața ta oamenii care sunt obsedați de sine. Oamenii aceștia obsedați de sine pot fi narcisiști, pot trăi în psihoză, tot soiul de lucruri de vibrație joasă pe care le poți evita, sigur, pentru ca existența ta să fie mai bună și în armonie, să te calibrezi tu cu tine însuți, însăți, să ajungi într-o sferă de echilibru, pentru că sferă ești și tu, sferă sunt și eu, sferă suntem toți când vorbim despre noi la nivel energetic. Avem două grupuri astăzi, eu vreau să vă spun multe, dar de multe ori zic la ce bun, altădată zic hai să spun că poate cineva aude și este important să audă. Momentan rămân la ce am spus și mergem mai departe. Două grupuri, asul de monede și asul de bâte. Vă alegeți voi și vedem ce ne spune energia. Încep cu cel de monede. Mă doare puțin capul pentru că plouă și cei care mă urmăresc de ceva timp știu că atunci când plouă se întâmplă lucruri, nu este doar o simplă ploaie, nu mai suntem bebeluși să credem asta. Uite, apa și să ne lăsăm purtați de ape sau să intrăm într-o stare de echilibru, să plutim pe apă. Și avem numărul 39, împărăteasa și eremitul, să ții pentru tine, să ții taină, ce ai tu mai scump, să nu împărtășești sau să încerci să-ți controlezi gândurile, să încerci să îți pui în frâu micile obsesii. Toată lumea are, nu există sfânt, nu există om prea curat, prea sfințit. Și împreună ne-l dau pe 12, spânzuratul, vremea să-ți schimbi perspectiva, vremea să te trezești, vremea să iei o pauză. Săptămâna asta este despre pauze, chiar dacă veți auzi prin alte lucruri, puteți lua în calcul și ceea ce auziți aici, pentru că nu strică mai multe informații. Și globul pământesc, sfera și lumea geopolitică și posibilitățile nemărginite pe care le avem. Uite, înalta preoteasă și magicianul, deci ține pentru tine ce vrei să faci ca să ți se îndeplinească. Sau gândește-te bine, fii analitic, poate ești foarte închis în tine acum și a venit momentul să ieși în lume, să lași lumina ta proprie să strălucească. Cu cât mai multă lumină în lumea în care trăim, cu atât mai puțin întuneric. Posibilități ca cineva să cedeze, posibilități să ai succes acolo unde înainte erai blocat, unde înainte te izbeai de un zid. Apa se adaptează, apa are răbdare, face același traseu de fiecare dată. Dacă vrei să acționezi foarte brusc pentru a ajunge la stabilitate, ți se recomandă să fii ca apa, același parcurs, dar să știi de scopul tău final. Pajul de monede, 2 de spade, cavalerul de... nu, este tot pajul de bâte și regina de bâte. Cineva ți aduce un mesaj, ba chiar două lucruri. Vei avea de ales între două lucruri, două stări, două moduri de a gândi, două gânduri, două persoane, două idei. Cumva ești prins între două situații și pe oricare dintre ele o alegi, important este să ai încredere în tine.
Vei tinde să te duci către ceva foarte pasional sau vei tinde în această săptămână să fii foarte impulsiv. Va fi așa un instinct în tine, o chestie care te cheamă, așa, te învăluie. Vezi, sunt două energii aici, două frecvențe, cea a apei și cea a focului. Focul, orice ai vrea tu să faci pe parcursul acestei săptămâni, se aprinde repede, dar se și stinge repede și face ravagii în urma sa. În timp ce apa s-ar putea să nu-ți aducă atât de multe satisfacții precum ai vrea tu, imediat, dar este o energie mai stabilă. Ai o frică pe care o poți înțelege în această săptămână. Cumva ești presat așa de conjunctură să iei o hotărâre și este o hotărâre importantă și nu știi ce să faci. Te întrebi, ești surprins de o situație, ești surprins de un om pe parcursul acestei săptămâni sau te poți surprinde tu pe tine însuți sau însăți. Altă idee poate fi următoarea. În loc să faci același lucru în fiecare zi, resemnat, gândindu-te că asta e viața, nimic nu se poate schimba, poți înțelege că până și un râu își poate schimba cursul. Și atunci, cum își poate schimba un râu cursul? Apa, curgând constant pe lângă pământ, sapă în el, acela se prăbușește și se recrează traseul, se reconfigurează traseul, se modifică practic pământul, materia. Intenționează cineva și să te viziteze și să-ți spună ceva, ori tu te aliniezi cu cineva într-o părere anume, te gândești la ceva anume și acea posibilitate pentru tine este plauzibilă, da? Devine ceva pentru tine posibil, pentru că ai împărăteasa, capacitatea de a avea tot ceea ce îți dorești și magicianul, forța să acționezi. Îți lipsește doar curajul, s-ar putea să fii foarte resemnat de frică, de teamă, de trecut, de situații care s-au tot repetat, unde tu nu ai reușit, iar în această săptămână să fii îndemnat practic prin viața ta, prin conjunctura pe care tu o ai acum, să ai încredere în tine și să acționezi. Acesta este un arhetip al leului, iar leul este generos, este o energie foarte puternică care are reflectorul asupra sa. Nu ai cum să nu remarci o persoană care este născută cu soarele în leu. Practic ea este publică, foarte ușor vizibilă. Deci poți fi vizibil foarte ușor. Ceva ți se întâmplă unde tu ieși în față, ești vizibil în această săptămână. În zona relațiilor, având în vedere eclipsa, pot reveni din trecut idei, gânduri, stări în legătură cu cineva sau pot reapărea în discuție, dacă ai un partener deja, niște lucruri importante care trebuie clarificate. Să ai încredere să spui ceea ce îți gândești. Este o săptămână pentru curaj, este o săptămână și pentru adaptare, dar este o săptămână și pentru curaj. Decizia ți aparține ție și în funcție de viața ta, această hotărâre importantă pe care o ai, sigur că va schimba lanțul de evenimente de acum înainte, pentru că și această eclipsă este legată de anii pe care i-am precizat anterior, adică trebuie să începi să te gândești undeva la 2006, de la 2006 încoace. Ce s-a întâmplat, când s-a mai întâmplat și ce impact au avut anumite evenimente pentru tine, pentru că sunt toate interconectate. Cei care sunteți singuri, puteți acum să vă înțelegeți mai bine voi pe voi înșivă. În primul rând să fiți sinceri cu voi înșivă, pentru că este ceva aici ce voi nu acceptați. Sunteți cu spatele la ceva, sunteți prinși într-un trecut. Știu că vă spun asta de fiecare dată, dar uite, spre stânga e trecutul, spre dreapta e viitorul și aici vă așteaptă cineva. Cei care sunteți în relații deja formate, este vorba despre o renunțare, o încheiere de capitol și un nou început. Orice ar însemna asta pentru voi, vă dă încredere. Ori sunteți sprijiniți de partenerii voștri de viață, ori prindeți voi curaj să faceți ceva nou, ceva măreț în această perioadă, ori dacă până acum nu ați avut o anume posibilitate, încep să se alinieze cumva planetele pentru voi și să aveți la îndemână o posibilitate de schimbare, așa cum vă doriți voi. Până și la nivel de afaceri veți începe să simțiți că lucrurile se aranjează din ce în ce mai bine. Clienți mai mulți și așa mai departe. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici energia este una foarte clară. Și ți se spune, rămâi aici
ca și când ești imobilizat în trauma ta și în durerea ta, sau alegi, deși este greu, să mergi către o altă posibilitate, către un viitor mai bun, pentru că ești perfect capabil de aceste lucruri. Decizia, din nou, îți aparține ție. În zona profesională, sunt două alternative. Vrei să porți o discuție cu cineva, vrei să schimbi rolul, vrei să faci ceva anume, la nivel legal, la nivel de justiție, la nivel profesional, la nivel material, de plan financiar. Ai o frică, tu vrei să faci poate niște investiții și s-au întâmplat niște lucruri acolo care nu ți-au convenit, dar apar niște posibilități. Trebuie să ai mai mare încredere în tine. Iar la nivel medical, trebuie din nou să fii foarte sincer cu tine, pentru că oamenii care nu sunt sinceri cu ei înșiși nu au capacitatea de a-și descoperi în subconștient trauma, durerea, cauza și astfel încât să dea organismului șansă de regenerare. Trebuie să fii un pic mai sincer cu tine. Poate fi o remediere, poate fi ceva anume care vă ajută. Uite, oscilezi. Este o săptămână foarte bună în care să calmezi furtuna, să iei o hotărâre. Și hotărârea trebuie să fie în echilibru. Să rămâi într-o poziție de echilibru. Și uite, asul de monede. Pentru că începe ceva stabil pentru tine. Este un început aici, dar tu îi vei da direcția. Și împărăteasa. Fabulos. Ceva foarte bun. Ești vizibil, ești tratat cu respect în relația ta. Poți fi tratat cu respect în relația ta. Poți obține niște bani, poți obține un nou loc de muncă sau poți obține atenția cuiva pentru că ești vizibil. Ești băgat în seamă, ți se acordă respectul cuvenit. Semn de apă. Fii ca apa sau poate ai de-a face cu un rac, scorpion, pești. Poate fi vorba și despre taur, poate fi vorba și despre toate semnele de pământ, capricorn, taur, fecioară, poate fi vorba despre leu, poate fi vorba despre berbec, poate fi vorba despre săgetător, dar și despre balanță. Și intuiția. Steagul roșu pe care tu îl ignori, acum va deveni foarte vizibil. Ai niște lucruri de rezolvat, te apasă ceva. Aici pentru tine este un nou început și pentru ca ceva nou să înceapă, trebuie să iei tu o hotărâre, să faci niște schimbări. Schimbările alea bat la ușa ta și va deveni foarte stresant la un moment dat dacă tu nu conștientizezi despre ce anume este vorba. Schimbări, indiferent, și dacă vorbim despre mobilă din casă, și dacă vorbim despre rutină, și dacă vorbim despre sănătate. Aceste schimbări clar bat la ușa ta și trebuie cumva să iei această hotărâre să schimbi lucrurile care nu funcționează sau să acționezi diferit. Poate fi și o promovare, poate fi o însănătoșire a unei energii feminine din preajma ta. Poate fi faptul că ai câștig de cauză, câștigi cu un argument foarte solid în fața unei energii feminine. Uite, ai studiat suficient, acum trebuie să finalizezi, să devii absolvent. Ai suficientă experiență încât să treci peste ceva ce te apasă. Să iei experiența din trecut și să o transformi în superputerea ta, pentru că durerea este un super aliat. Niște chestiuni legale pe care le poți rezolva. Uite, Marte, care va fi implicat în eclipsă, și Marte în rac vorbește, exact cum am spus, despre părinți, pot fi moșteniri, trecut, casă sau tu ca părinte. Să treci peste ceva. A venit momentul să treci peste ceva. Pentru că tu, dacă ești furios sau supărat, ești pe ceva ce nu mai ai, nu mai poți conține. Nu mai ai, a trecut momentul acela. Relația cu ai tăi copii sau este vorba despre ceva ce ți s-a întâmplat ție în copilărie și de acolo ai rămas blocat, sau poți să faci pași înainte către iubirea ta, către iubirea vieții tale, către cineva care te iubește. Te poți îndepărta, sigur că da, dintr-o relație care nu mai este de actualitate. Poate reapărea pe sezonul acestei eclipse cineva care te-a activat foarte puternic anterior și te-ai simțit tu foarte bine, nu neapărat că te-a făcut persoana respectivă să te simți foarte bine, deși aici este cineva care te divinizează,
Pe unii dintre voi ești cineva, vă consideră totul, ești totul pentru cineva aici. O persoană care poate n-a tăcut, cu care poate ai avut o relație, nu s-a știut de voi, poate nici nu s-a consumat relația respectivă, dar a fost o iubire așa din asta mai cosmică, mai spirituală, mai profundă și se încheie ceva în legătură cu acea relație. Te liniștești cumva sau există o încheiere, o clarificare. Să treci peste o joacă. A venit timpul să fii mai serios în legătură cu viața ta. Pentru unii dintre voi, aici este o prietenie foarte importantă care se poate repara, pot reveni niște prieteni sau a venit momentul să vă desprindeți de niște prieteni, tocmai pentru că s-au tot repetat niște situații de viață acolo. O scrisoare care spune te iubesc, un mesaj de iubire, conform așteptărilor. Ce-ți dorești tu, se poate. Trebuie doar să materializezi tu ceva anume. Se poate până și, cum am explicat săptămâna trecută, atunci când nu ar trebui să se poată. Doar că trebuie să avem noi foarte mare grijă ce manifestăm. După ce ni se întâmplă, ajungem să trăim poate o poveste nefericită acolo și pe aia spunem, uite ce mi-a făcut. Nu, noi am manifestat situația aia, chiar dacă este greu să acceptăm și să fim sinceri și cu noi înșine. Este vorba aici despre ceva ce îți umple sufletul de bucurie. Deschide așa un lanț de evenimente, de oportunități și posibilități pentru tine care îți pot umple sufletul de bucurie și sunt lucruri stabile. Deci din tot ceea ce îți dorești, măcar o posibilitate poate deveni concretă pentru tine și palpabilă. Mulțumesc tare mult! Merg către următorul grup. Dacă ai ales asul de bâte, să vedem ce ne spune energia. Energie, exact energie și liniile de putere, ceva care este interconectat. Sau există un lanț de evenimente. Pentru a face ceva nou trebuie să te uiți la un lanț de evenimente. Trebuie să-ți dai seama că sunt lucruri care sunt legate în serie, că un lucru a dus la altul și pentru a putea repara sau pentru a putea începe ceva, fie trebuie să te uiți foarte adânc în trecut, în situațiile tale de viață, fie trebuie să calculezi foarte bine pașii pentru ceea ce ești pe punctul de a face sau pentru ceea ce îți dorești. Numărul 36 este împărăteasa și îndrăgostiții în funcție de alegerea ta. Poți câștiga sau nu, poți materializa bine sau nu. Vorbim despre curiozitate și despre armonie. Cu cât ești mai curios, mai curat pe dinăuntru, cu atât mai ușor îți va fi să manifesti armonia. Pe de altă parte este nouă, eremitul. Ține pentru tine orice bucurie, orice curiozitate. Ar trebui să nu-ți pese de nimic ce se întâmplă în jurul tău, în sensul de să nu te stresezi pentru ceva ce nu este al tău. Să nu te stresezi pentru probleme, pentru chestii care nu ți aparțin. Și aici avem scoica și abundența, prosperitatea. Numărul care vorbește despre contractare și conștiință universală, iubire din asta înaltă, pe vibrație înaltă. Deci, pentru tine săptămâna ce urmează poate deschide un lanț de evenimente foarte bune, atâta vreme cât tu ești conștient de ceea ce faci și ești aliniat la vibrație înaltă. 7 este număr magic, este numărul intelectualului, numărul geniului, dar și numărul celui singur. 10 de cupe, 3 de monede, 5 de spade și cavalerul de monede. Unii dintre voi aveți niște provocări la locul de muncă sau pe partea financiară care vă împiedică să fiți fericiți. Și vedeți că aici este un lanț de evenimente. Ori ați acceptat de-a lungul timpului compromisuri sau nu ați făcut nimic pentru a evolua la modul educativ, așa, ori ați rămas prinși în medii de lucru care vă aduceau venituri imediate, fără să luați în calcul viitorul, fără să vă gândiți pe termen lung la ce implicații sunt acolo. Ori este vorba despre faptul că oricât va fi de greu, voi sunteți prinși într-o poveste de viață, într-o situație care poate nu vă place, nu vă încântă, faceți foarte multe sacrificii, dar pentru un bine suprem. Pentru binele suprem al cuiva, să ajutați pe cineva, copii, familie,
voi știți cel mai bine. În zona relațiilor aici este vorba, exact cum am spus, despre niște provocări financiare care s-ar putea să vă displacă în perioada ce urmează, dar care se rezolvă, pentru că primiți niște vești. Deși lucrurile se mișcă mai încet, voi vă bazați cumva pe niște lucruri din viitor. Nu știu dacă are sens ce vă spun, dar cumva se rezolvă în scurt timp respiri ușurat. Este doar o scurtă perioadă de lipsă de bani, spre exemplu, pentru unii dintre voi, pentru că urmează să se soluționeze cumva. Și voi știți mai bine cum aveți această situație materială în casă. Cei care sunteți singuri puteți întâlni pe cineva de îndată ce, uite, nu mai aveți așa gânduri și îndoieli. Gânduri și îndoieli, poate și o mică critică, poate și o mică teamă, mă gândesc, mă răzgândesc, caut și nu știu ce caut, vreau și nu știu ce vreau. Se poate întâmpla ca de acum în 6 luni, un an de zile să cunoașteți pe cineva, pentru că atât de mult durează impactul unei eclipse. Iar cei care sunteți în perioada de separare, unora dintre voi vi se spune că a venit timpul să lucrați la voi, să lăsați cumva în spate acest lanț de evenimente, pentru că ați fost fericiți, după ați tras amândoi la același scop, după v-ați simțit rău și așa mai departe, vă certați, vă împăcați, vă certați, vă împăcați. Există o posibilitate aici de împăcare, nu pentru toată lumea, ci pentru cei care se aliniază. Vedeți? Aici nu sunteți aliniați. Unii dintre voi sunteți pe o vibrație mai înaltă, alții dintre voi sunteți pe o vibrație mai joasă și atunci trebuie să luăm în calcul ce spune numărul 10. Roata destinului și ciclicitatea, normalitatea, existența și obsesia de sine, pentru că s-ar putea ca unul dintre voi mereu să fi vrut să aibă dreptate sau, nu știu, să se întâmple mereu același lucru sau să existe două victime în această poveste, să vă fi acuzat reciproc și nimic bun să fie ieșit acolo. Și acum aveți ocazia să reglați acest lucru. Dacă deveniți înțelepți, pur și simplu peste noapte, încercați să înțelegeți, să fiți empatici în primul rând, să aduceți așa foarte multă lumină în povestea asta. Lumina aceea poate sparge răul și întunericul din povestea voastră de viață. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, aici este clar un compromis. Aș face orice să se întoarcă înapoi. Atenție ce vă doriți. În zona planului financiar, fericirea voastră de la locul de muncă sau liniștea, să spunem, este umbrită de niște lucruri care vă displac. Pe de altă parte, voi continuați să rămâneți acolo sau aveți speranță de mai bine. Doar că speranța asta de mai bine, știți cum este cu speranța, lasă loc de gol. Mult gol și multă ambiguitate. Prosperitate. Este bine să avem, pentru că suntem prosperi, lucrurile cresc. Abundența vine cu de toate și uite, să fiu abundent în mintea mea, așa, în necazuri, nu prea este bine. Este o extremă aici. Să fac echipă cu cineva, nu vă înțelegeți cu, nu știu, cei de la locul de muncă, cu locul de muncă în sine, simțiți că nu este pentru voi, că nu vă împlinește sufletul, ceva de genul acesta. Vă spun cât se poate de sincer că în 10 ani de acum încolo este mult. Nu vor mai exista multe dintre locurile de muncă pe care le știm noi, clasice. Așa că vă îngrijorați cam degeaba. Cumva toată lumea trebuie să pună ca la 7 ani mâna pe carte, să se educe, să facă ceva nou, să caute, să se informeze, să se actualizeze. În zona sănătății pot fi foarte multe lucruri care țin de gambe, de sistem nervos, de nervul vag, de stomac, de tot ce ține de aer, de viroze. Virozele nu există, virale sunt informațiile, deci atenție la ceea ce se transmite, la toate chestiile astea. Cum am primit eu acum alarma că vine ciclonul. Gândiți-vă cine le dă și ce interes are, pentru că atunci când auzi sunete de astea, precum sirena, mașina de poliție, chestii de astea, se răspândește frica, stresul, da? Sunetul ăla vibrează la nivel celular și cu corpul tău dacă treci pe lângă așa ceva. Rămâi atins de asta. De unde știm? Păi de la experimentul doctorului Emoto cu apa, da? Tot ce auzim ne influențează
și ne modifică structura corpului. Deci atenție la ceea ce gândiți, pentru că de acolo s-ar putea să vă simțiți voi puțin copleșiți sau să vă displacă ceva, să nu digerați ceva anume. Atenție la conflicte de genul acela. 8 de bâte, judecata și roata destinului. Frumos și la voi. Sunt niște vești pe care urmează să le primiți sau în funcție de cât de sus vibrați voi, în funcție de cât de optimiști sunteți, în funcție de cât de sinceri sunteți cu voi în oglindă. Se întâmplă niște lucruri foarte bune. Uite, un lanț de evenimente de la locul de muncă. Ori vă sprijină cineva, ori puteți fi promovați, ori este vorba despre o renegociere, ori este vorba despre împăcarea cu cineva, pentru că aici este o ceartă. Ori cineva a fost laș și acum își asumă responsabilitatea într-o anume privință. Ori este vorba despre o reluare, despre o nouă șansă pe care o aveți unii dintre voi aici și de data aceasta poate fi mai bine, poate fi mai multă prosperitate și abundență în povestea voastră de viață. Poate fi o discuție pe care doriți să o aveți cu cineva, poate fi o excursie pe care o faceți, pot fi bani pe care acum să-i aveți, vă intră niște bani, chiar dacă faceți niște cheltuieli, stați liniștiți că recuperați după, adică nu este ca și când cheltuiți toate economiile voastre de o viață. Doar că ar trebui să fiți atenți pentru că în mod repetitiv cheltuiți niște bani pe niște lucruri care sunt efemere. Voi știți mai bine cum vă reglați la nivel financiar și la ce să aveți grijă. Pot fi vești din străinătate, pot fi bani din străinătate, contracte din străinătate sau vreți să vă întoarceți de acolo acasă pentru că avem eclipsa cu balanța. Aș vrea să stau într-o poziție sigură de echilibru, de chestiuni globale, da, sigur că vorbim și despre politică pentru că îl avem pe Jupiter implicat, dar și despre străinătate pentru că Jupiter guvernează casa a noua și săgetătorul, care înseamnă chestiuni legale și străinătatea. Vreți să reveniți acasă, nu prea știți cum să vă descurcați în țara natală, vreți să o luați de la început, se poate, să știți. De cum ajungeți la concluzia că vreți o schimbare, încep să vă apară oportunități, da, și șanse. Foarte bună energia. La nivel medical vă puteți recupera, dacă ați fost imobilizați sau v-ați simțit mai rău, vă reveniți. Dar trebuie să vă reveniți cu mintea, cu sufletul în primul rând. Angajament. Angajament de loc de muncă, angajament când vine vorba despre relații, o discuție trebuie discutat, trebuie dezbătută, o problemă, să vedem dacă mai continuăm sau nu. Nu toate relațiile din momentul prezent vor dura în timp, foarte multe dintre ele se vor destrăma, foarte multe vor trece la alt nivel, foarte multe vor deveni foarte strânse și stabile ca nivel de angajament. Apar oameni noi, apar și oameni din trecut cu care trebuie încheiată cumva povestea. Și răbdare. Lucruri bune li se întâmplă celor care așteaptă. Vedeți, pentru că totul este ciclic. Cumva unora dintre voi simt că vă merg lucrurile ciclic, dar pe sezoane, așa. Are sens ce vă zic. Unii dintre voi slăbiți toamna, alții dintre voi vă angajați primăvara. În sensul acesta. Deci, cumva veți găsi aici un sâmbure de adevăr care rezonează cu situația voastră de viață, pentru că de fiecare dată s-a cam întâmplat așa și se apropie momentul în care voi să respirați ușurat și să faceți această schimbare de care aveți mare nevoie și să scăpați de acest stres destul de intens care vă doboară acum. Cortizolul și adrenalina sunt hormoni care provoacă aciditate în corp, în timp ce dopamina și serotonina, hormoni care ajută corpul să devină alcalin, să se regenereze. Un pic de răbdare pentru că lucrurile se pot rezolva, ține doar de voi cât de mult și de optimiști sunteți, cât de mult vă lăsați impactați de niște lucruri anume. Memoria de lungă durată, naturalețea, exact cum am spus, normalitatea, dar și obsesia de sine.
Cineva care a greșit acum este singur, cumva își dă seama cât de mult a greșit, cât de multe lucruri a vrut doar pentru sine sau a venit momentul să lăsăm deoparte ce vreau eu, ce vrei tu, ce vrem împreună. Mai există un împreună, atunci fiecare pe drumul său. Vedem ce spun și talismanele. Avem împăratul, un berbec, ca semne astrologice avem berbec, săgetător, scorpion, avem foarte puternic săgetătorul, de altfel avem taurul, vărsătorul, capricornul și peștii, însă nu sunt excluse nici celelalte. Te bucuri pentru munca ta, te bucuri pentru ce ai realizat, sau te poți bucura, nu te da bătut, mai ai puțin și realizezi, reușești ceea ce îți dorești. Uite, până acum n-ai fost în echilibru și trebuie să îndepărtezi în viața ta tot ceea ce te trage într-o extremă sau alta. Și atunci apare justiția, da? Este acest anc, este simbolul, este momentul tău, norocul tău, cel care te poartă prin vremuri de furtună, de tornadă, da? Ai o protecție a ta. Te poți bucura de asta. Uite, vei absolvi ceva, vei înțelege ceva, vei finaliza ceva, vei semna un contract. Sunt niște vești care îți dau ție o voce, îți deschid ție noi oportunități, noi șanse să îți faci planuri în continuare și mai multe și mai multe. Se deschide, da, o poartă pentru tine, vei încheia ceva ce te-a tot frământat mult timp. Se transformă ceva la locul de muncă, cu locul tău de muncă, poți începe un nou loc de muncă. Aici cineva te găsește foarte, foarte atrăgător și foarte înțelept. Foarte atrăgător și foarte înțelept. Inițialele sunt J, Y, M, S și K. Kiss. Da, foarte multă pasiune aici, o îmbrățișare, un sărut. Cuiva este dor de tine și există posibilitatea foarte mare să revină, să te abordeze, dar așa, ca într-o glumă, ca într-o joacă. Atenție la pneumonii, tot ce aer, de viroze, de răceli. Atenție la aceste lucruri, dar și la informații. Și la informații. Nu vă lăsați copleșiți de informații, nu mai credeți tot ce vi se spune, toate trusturile media, toată media din toată lumea asta este guvernată de operațiuni care au conturi și care dictează ce să audă omul și ce nu. Alții dintre voi mergeți la IUSC, așa este zice corect, am aflat și eu, vă cumpărați mobilă. Luni, marți, poate vă mobilați casa, poate, nu știu, vă cumpărați o casă, vă mutați undeva, sunt chestii legate de casă care se rezolvă acum, de spațiu locativ, mutări, da, plecări, veniri, reveniri, tot soiul de lucruri bune care se pot întâmpla. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc o săptămână minunată, să ne reauzim cu bine!